Salutare tuturor! Nu pot să spun bine ne-am regăsit, dragi prieteni, pentru că ieri, așa cum am văzut, NATO nu reușește să descurajeze acțiunile și provocările lansate în ultimul timp de Rusia și au fost două descindere ale avioanelor rusești, ale avioanelor Federației duse, atât în Estonia, 3 avioane pentru 12 minute, 3 avioane MiG-31 rusești au stat în spațiul aerian estonian timp de 12 minute, cu liniile de comunicație închise ca să nu poată să-i contacteze nimeni și, bineînțeles, se vor mai întoarce. Două avioane de asemenea rusești au survolat la joasă altitudine o platformă petrolieră poloneză în Marea Baltică, da? Deci, clar că rușii sunt puși pe descurajare în ghilimele. De fapt, ce urmăresc rușii cu aceste descinderi, cu aceste trimiteri, aceste încălcări repetate ale spațiilor aeriene ale unor țări suverane, care mai sunt și țări NATO? Ce urmăresc ei cu aceste lucruri? Păi vor să spună că apartenența la NATO, la Alianța Nord-Atlantică, nu mai este o garanție a securității țărilor est-europene și centrale europene. Deci asta în primul rând vor să-l sublinieze. Faptul că NATO și țările membre nu sunt capabile să își apere independența și suveranitatea și de aceea trimit în mod repetat aceste avioane și drone, pentru că nu am demonstrat că putem să ne apărăm, adică să doborâm avioanele, să le doborâm, cum a făcut Turcia. Dar revenim asupra acestui subiect pentru că este foarte important. Rusia vrea să ne mai transmită că nu se teme de NATO și poate să facă orice vrea ea, oricât vrea ea. Erau foarte ușor de doborât aceste 5 avioane și trebuiau doborâte toate 5 la pachet. Era un mesaj care s-ar fi transmis atât Rusiei, cât și celor de la Casa Albă. Pentru că Putin crede și este încurajat de întâlnirea cu Donald Krasnov Trump din Alaska, că a reușit să descurajeze NATO de a porni un război împotriva Rusiei. Și are impresia că l-a convins pe Trump să blocheze o ripostă militară în cazul unui război cinetic, o ripostă militară a Alianței Nord-Atlantice. Ce se întâmplă dacă continuăm tot așa? Păi, se întâmplă că noi, est-europenii, în principal, țările de pe flancul estic și din centrul NATO, demonstrăm că nu suntem capabili să ne protejăm spațiile aeriene. Noi, în special România, n-am reușit nici măcar o dronă să doborâm. Avem gaze foarte multe, hidrocarburi în Marea Neagră de exploatat în regiunea insulei Șerpilor, da? Pe care rușii vor ști, așa cum au trimis acum avioane, 2 avioane de vânătoare în Polonia, în Marea Baltică. Rușii vor ști să obstrucționeze această exploatare, pentru că nu-i așa, iată, nu suntem în stare să doborâm niște avioane sau niște drone, niște cazane, pentru că rușii n-au trimis avioane de ultima generație și au luat în calcul că pot fi doborâte. Au trimis niște cazane, niște MiG-31, care nu sunt niște avioane foarte performante, care erau ușor de doborât și vor trimite astfel de mesaje Occidentului în continuare, până când vom proceda precum a procedat Turcia când a doborât
un avion de vânătoare rusesc care tot așa nu răspundea la mesajul operatorilor de zbor din Turcia. După care știți foarte bine că Turcia a devenit brusc cel mai bun prieten al lui Putin, da? Pentru că pe ruși îi convinge, a participat și la tot felul de negocieri de pace la început, dacă vă aduceți aminte, în 2022, Turcia, da? Pe ruși îi potolești doar când îi lovești, când le demonstrezi forță, pentru că Rusia se comportă exact cum se comporta Imperiul Mongol acum 8-9 secole, da? Deci ei sunt continuatorii acestui Imperiu Mongol și nu cunosc decât un singur limbaj, limbajul forței. Iar cel mai grav lucru care mi se întâmplă este faptul că propaganda rusă, pentru că avioanele astea au fost trimise cu un scop, cu scopul de a demonstra și a da apă la moară propagandei rusești că țările NATO sunt formate din niște țări care au niște atitudini slabe, că alianța NATO este o alianță a, scuzați-mi expresia, căcăcioșilor. Nu eu spun asta, asta vor spune propagandiștii Moscovei, inclusiv cei din România, și că nu suntem în stare să ne apărăm și că ar trebui să facem o pace cu Rusia, să îngenunchem în fața Rusiei, să uităm că suntem membri NATO, să uităm că suntem parte din Occident. Asta vrea Rusia. Ei, nu știu dacă va merge schema asta, pentru că Uniunea Europeană, dincolo de faptul că NATO nu a avut o reacție pe măsură, ci doar a escortat aceste avioane rusești în afara spațiului aerian, nevrând să escaladeze, dar deja Rusia escaladează de prea multe ori și, din păcate, lucrurile astea se vor vedea în alegeri. Se vor vedea în alegeri pentru că va crește foarte mult această bulă a suveranismului, de fapt a extremismului, finanțată de Rusia și de dezinformația rusească, iar noi transmitem mesaje de sancționare economică. Nu, trebuiau doborâte toate cele 5 avioane pentru că au intrat în spațiul aerian ostil, iar Federația Rusă se declară un stat în război cu Alianța Nord-Atlantică. Deci noi puteam să justificăm doborârea acestor avioane, acestor cazane rusești, foarte simplu, în 2 timp și 3 mișcări. Ne-ați declarat că sunteți în război cu noi, noi am crezut că vreți să ne distrugeți, nu știu, rafinăria de petrol, platforma maritimă, ați vrut să bombardați capitala Estoniei. Se puteau inventa 11.000 de motive. Și cel mai important motiv era că ai încălcat spațiul aerian și ți-ai închis toate căile de comunicații pentru a nu putea răspunde mesajelor care veneau de la controlorii traficului.